Visul meu e cel care mă umple de viață. E cel care mă umple de viață. Vreau să merg mai departe decât am fost vreodată. Vreau să merg mai departe decât am fost vreodată. Am să îndrăznesc oricât. Am să îndrăznesc oricât. Am să îndrăznesc oricât. Oricât. N-am să las nimic să-mi stea în cale. Să-mi stea în cale. N-am să las nimic să-mi stea în cale. N-am să las pe nimeni să-mi dicteze ce să fac. N-am să las pe nimeni să-mi dicteze ce să fac. Știu exact care e drumul meu. Știu exact care e drumul meu. Cerul e limita. Cerul e limita. Cerul e limita. Iar eu Am să ajung la stele. am să ajung la stele. Nimeni nu poate lua ce al meu. Nimeni nu poate lua ce al meu. Nimeni nu poate lua ce al meu. Libertatea de a fi așa cum simt. Libertatea de a fi așa cum simt. Libertatea de a alege ceea ce vreau. Ceea ce vreau. Am încredere în mine. Am încredere în mine. Știu că Știu că fac cel mai mare pariu pe care l-am făcut vreodată.